Bonjour, mon ami! Vă zic de aici, de lângă Paris. Tocmai am lăsat în spate aeroportul Kourou, de aici din Franța. Urmează o săptămână întreagă petrecută în nordul Franței, în zona Normandiei mai exact, pe lângă canalul Mânecii. O să vizităm tot ce ține de al doilea război mondial, muzee, plajele asaltate de către aliați și alte lucruri legate de chestia asta. Nu fac strada, nu fac trotuarul momentan, sunt la o benzinărie. Aștept să vină să mă iau o limuzină, pentru că sunt o persoană importantă, sunt un VIP și asta mi se cuvine. O să oprim și în regiunea Somme astăzi pentru a vizita câteva lucruri legate de primul război mondial. Am zis că dacă toți suntem aici, ar fi păcat să nu mergem să vizităm și lucrurile astea. E vorba de tranșeele de pe lângă orașul Albert, oraș care este situat la aproximativ 160 de kilometri de centrul Parisului. Cam asta în mare, da, deja văd că lumea mă claxonează, ziceam că nu fac trotuarul, dar dacă încep să curgă banii, să se arunce cu banii în mine, nu mă deranjează lucrul ăsta până la urmă. Bonjour, mon ami! Bonsoir, bonjour, sunteți aici la autostop? Eu soy el VIP, so open la porte for me. Benzin. Benzin. Era mai ieftin în Dubai, de unde vii tu, nu? Nu cu mult. Cât e aici? 1,74, bus. 1,59. 20 de euro cenți. Bine, hai că arunc și o alea în portbagaj și... Da. Dar n-ați văzut ce număr avem la mașină? 2 gay. Aoleu, bă, dar e portbagajul plin. Aoleu. Da. După cum ziceam, VIP a venit să mă ia cu limuzina de la... Să o dau un pic mai în față. Da, dă-o liniștit. Da. Bun, bine, ne vedem mai încolo. La Somme. Iată-ne la prima oprire. Suntem la câțiva kilometri de localitatea Albert, la Newfoundland Memorial Park. Este locul unde un regiment canadian format din aproximativ 800 de soldați au fost uciși și s-au răniți în mai puțin de 30 de minute. Ce este interesant despre parcul acesta este că păstrează foarte bine tranșeele și zona No Man's Land, cum era denumită acea bucată de pământ dintre fronturile celor două părți combatante. Are 30 de hectare în total și mega cunoscut este un caribu care era simbolul regimentului canadian. De aici, de lângă monument, îți dai seama cum arătau tranșeele cel mai bine, pentru că ești un pic sus la vreo, cred că, nu știu, 10 metri, cam așa. Cam așa. Eu aici bănuiesc că erau cele englezești, aliații, și undeva încolo, dar nu foarte departe, cam pe unde sunt copacii, s-ar putea să fi fost deja nemții. Da. Păi nu erau distanțe foarte mari. Nu, dar ca să-ți faci o idee câte rânduri de tranșee și probabil și încolo cât se duceau pe kilometri întregi și câtă distrugere. Eu am văzut poze cu aeriene cum arăta după război. Și aici vezi frumos, vezi verde, era doar pământ gri, ca pe lună. Da, exact ca pe lună, da. Sârmă ghimpată, trunchiuri de sârmă copac. ghimpată, bucăți de oameni ieșind din pământ abandonate, picioare, mâini, capete, trupuri întregi. Am văzut niște poze îngrozitoare. Și asta pe 10 de kilometri într-o parte, 10 de kilometri în altă parte. Așa e, într-adevăr, acum arată frumos dacă te uiți, totul verde, cu floricele, dar în trecut ar fi fost oribil. Și acum e vară, să ne gândim iarna sau toamna, când ploi,
vin multe șobolani, cai morți. Dar asta e chestia, hai să-i dăm ușor prin tranșe. Asta e chestia, primul război mondial față de cel de-al doilea, noi o să ne focusez mai mult pe al doilea război mondial, adică asta cred că e singura chestie pe care o să o vizitez eu, legată de primul război mondial. Horia deja e de o săptămână aici și a văzut multe chestii în Belgia și în Franța legate de asta. Față de al doilea război mondial, primul război mondial a fost un război foarte static. Au fost multe bătălii întinse pe, nu știu, o luni de zile unde s-au bătut pe câțiva metri de pământ, câteva palme de pământ, au avut forturi și cazemate pe care le-au pierdut, le-au cucerit, iarăși le-au pierdut, iar le-au cucerit de nu știu câte zeci de ori. Și de 10 ori pe zi se întâmpla să facă schimbul. A fost într-un fel un război fără sens. Bine, orice război de multe ori e cam fără sens, dar s-au bătut așa pe 10 metri și mureau sute de mii de oameni absolut degeaba. Acum mergem printr-un tranșeu din primul război mondial. Ca înălțime, cât ai? 1,90. Și tranșeul ăsta zice că e pe la 1,7? Da, poate era un pic mai jos. Era mai jos și probabil cu timpul vegetație, straturi depuse, probabil era mai jos. Din ce am văzut, era undeva la 2,5 metri adâncime. Erau mult mai bine făcute, aveau pe lateral puse scânduri de lemn să nu se surpe în cazul în care venea obuzul și aveau un prag înalt pentru atunci când vrei să vezi peste, dacă aveai curajul să-ți ridici capul sau când începea asaltul. Deci aici era nivelul prin care mergeai prin tranșeu și aici era intrând cam la vreo 40 de centimetri înălțime unde pășeai pe el. Aveai găuri prin care să vezi. Inclusiv periscope. Da, aveai și periscop și de acolo puneau scări mici în momentul în care era vorba de asalt. Pentru că aveai nevoie de spațiul ăla pentru că era îngust aici și oamenii treceau tot timpul. Și cei care stăteau poziționați acolo stăteau în partea aia ca să nu încurce. Că vorbeam adineauri, cam atât de lat era. De acolo cam până unde începe dealul, dar era drept. Era malul, era foarte îngust. Între timp s-a mai... Da, aici unde nu s-au scos, se vede că a rămas drept. Închipuiți-vă toți pomii care ar fi fost în zona asta, în No Man's Land, ar fi arătat așa. Cei care mai rămâneau în picioare, cei mai mulți erau distruși. Scobitori. Da, și ei cel mai probabil încercau să distrugă din ambele părți orice copac, orice loc în care puteai să stai noaptea, să te muți noaptea, să te pui la baza lui și să observi liniile. Făceau tot posibilul ca nimic să nu rămână între ei, să se poată vedea orice mișcare, cât de mică. Aici este monumentul cu caribou, liniile canadiene și englezești, iar aici cele nemțești. Aici sunt tranșele nemțești. Nu se vede nicio diferență, nu par mai bine făcute. Nu pare German Engineering. Probabil și cum s-au păstrat. Nu. Da, uite că și în partea asta dați la fel, adică da, nu par diferențe într-adevăr. Tehnic, tranșele nemțești, cel puțin la începutul războiului sau pe la jumătatea războiului, erau mai bine construite decât cele aliate. Dar din ce am văzut pe unde am fost eu, în a doua jumătate a războiului, aliații, datorită coloniilor, aveau acces la mult mai multe resurse decât germanii și s-a schimbat un pic dinamica. Germanii au fost cei mai inovatori. Englezii au copiat de la ei, englezii și francezii. Nemții au fost primii care s-au baricadat și ei efectiv aveau tot interesul să stea cumva baricadați acolo, pe când aliații ei cumva trebuiau să-și mute tranșeele ca să poată să avanseze. Da, chiar. Deci sunt șanse ca încă să fie muniție nedetonată. Mișto. Deci, dar am văzut că oile se plimbă. Dacă a supraviețuit oaia, probabil face poc măcar. E gătită deja. Corect, e gata pregătită. Da, poți să faci de asta, cum îi zice, de mine. Căutare de mine cu cârdul de oi. Nu le-am filmat, dar erau mai jos, într-adevăr. Da, nu, cum ți-e bafta până la urmă. Ajungem și la craterul, nu o să-i pronunț numele, o să-i pun denumirea jos. Este cel mai mare crater format de o explozie în primul război mondial. Are între 91 și 100 de metri în diametru și aproximativ 21 de metri adâncime. Acum mă uit la el.
Este, da, într-adevăr, este de-a dreptul imens. A fost format prin detonarea unei cantități de aproximativ 27 de tone de dinamită sub fortificațiile germane. El a fost săpat de către geniștii britanici pentru a slăbi apărarea germană de aici, de la Somme. A fost detonat la ora 7:28 dimineața pe 1 iulie 1916. Sper să vă puteți face o idee asupra dimensiunii. Aici e mâna mea, ca și comparație. Și cum zicea și Horia, cel mai probabil între timp s-a mai umplut, a mai crescut, verdeață, buruieni, deci probabil a fost și mai mare de atât. Într-adevăr, e de-a dreptul impresionant. Trist, tragic, dar impresionant. Ultima oprire pe ziua de astăzi o facem în localitatea Albert, la Musée de Somme, 1916. O să vedem că este un muzeu dedicat primului război mondial și mai ales al bătăliilor de aici, de la Somme, din regiunea Somme a Franței. Și este un muzeu care, după cum se poate vedea și în spatele meu, este într-un bunker. Și îl descoperim acum. Musée de Somme. Acum suntem în parcul muzeului, e o grădină foarte frumos făcută, arată foarte fain. Biletul de intrare 8 euro. Eu personal, pentru mine pot să zic că a meritat, pentru că au inclusiv un fel de mini-grădină. Cu porci și cu găini și cu... Da. Și avem și o cascadă. Deci Da, mergem și la ea. Pentru mine a meritat, nu, e primul și unicul muzeu legat de primul război mondial pe care îl văd aici în nordul Franței, pentru că restul toate or să fie despre cel de-al doilea război mondial. Horia, tu ce ai? Deci că tu ai văzut mai multe și poți să-ți dai mai bine cu părerea. Foarte mișto, o groază de chestii pe care le-au găsit acolo, căști, baionete, chestii embleme, găsite, sârmă ghimpată, chestii găsite acolo. Deci, probabil acum, dacă te duci și sapi ca nebunul pe câmpurile din jur, găsești în continuare chestii, numai să nu cumva să găsești un obuz. Da, ca muzeu. Ca muzeu? Că ai mai văzut o groază. Merită prețul, nu merită? Da, merită prețul, la 8 euro. Plus că îți dai să te plimbi și în grădinița asta. Și îți arăta cam toată viața din tranșea soldaților de la început și cu totul. Nu știu, că partea de medicină, partea de comandanți și ți arăta și la
nemți și la aliați. Da, și aveau o groază de chestii pe care probabil le-au folosit acolo. Puști, mortiere, mitraliere, Da. lucruri interesante, lucruri faine. Dacă faci cum am făcut eu, să mergi o săptămână întreagă să vezi doar situri de genul, te plictisești la un moment dat. Și repet, inclusiv grădina muzeului e extraordinar de faină, cu apă, cu brațe, parc, liniște. Tot muzeul, de fapt, este un tranșeu săpat sub catedrala de aici, din localitatea Albert. No, e fain, ce să mai... Hai să vedem și cascada. Am ajuns seara, ieri, destul de târziu, pe la 10, 10 jumate, și eram mega obosiți, așa că nu am mai stat să filmez cazarea. Hai să facem astăzi repede un tur. Am plătit 220 de euro pentru o săptămână de cazare într-o căsuță din asta mobilă. Este într-un parc de căsuțe mobile, parc care arată cam așa. Aici avem buburuza parcată. Am o mică curte, grătar, în fine, o verandă, masă, tot ce trebuie. Înăuntru l-avem pe domnul Bob. De ce stai, bă, în casă cu ochelarii? Că mă pregăteam să ies, dar cineva a vrut să facă o filmare. Așa. Bucătărie complet echipată. Frigider, tot ce vrei. Mai puțin burățel de vase, de la nu avem. O să cumpărăm astăzi unul. Și hârtie. Da, și hârtie, și hârtie igienică trebuie să mai luăm. Norocul nostru că și-au făcut pomană de jumătate de rolă. True. Ne-au dat jumătate de rolă de hârtie. Toaleta. Aici nu este nimic afară. După care avem chiuveta și dușul. Destul de mari, încăpătoare. Ori a aprobat și dușul. A zis că e ok, apă caldă. Este mai mare decât dormitorul tău, chiar. Dușul, da. Apropo de dormitorul meu cu pat, două paturi twin. Avem fiecare câte cum îi zice, câte un dulăpior micuț. Aici ați văzut deja living cu canapea, masă și încă un dormitor unde doarme Horia, că el este mai mare. La fel, cu ceva dulăpior. Super ok, 220 de euro, cazarea pentru maxim 4 persoane, o săptămână. Nu e moca, e extraordinar de moca și condițiile bune. Curat, atâta tot a trebuit să ne aducem noi lenjerii de acasă. Puteau să ni le dea și ei contra cost, dar am preferat să le aducem noi. Bună dimineața! Începem prima zi full aici în nordul Franței. Astăzi o să avem o zi plină, avem de mers vreo 150 de kilometri până la primul nostru obiectiv, și anume orașul Saint-Malo, sau cum zicea, Saint-Malo, unde o să vizităm un pic centru. E un oraș super în nordul Franței, la canalul Mânecii. După care o să ne întoarcem ușor și o să oprim la probabil unul dintre cele mai faimoase și cunoscute atracții turistice de aici din nordul Franței, și anume un sat pe o insulă care are, bineînțeles, și o mănăstire în vârf și este mega renumit datorită faptului că vine fluxul și refluxul, și cel puțin în trecut satul respectiv era accesibil doar în momentul în care apele canalului Mânecii erau retrase. Astăzi, la ora 4, ar trebui apele să fie at a low level și să putem vedea și noi. Cam atâta. Ne urcăm pe caică, se filmează. Nu mă duc. Bobiță, unde suntem? Uvre la Uvre la port.
Suntem în Saint-Malo, un oraș portuar. Da, a fost sport. Parcă ziceau ceva că e medieval, e fortificat și ceva cu pirați? Nu știu, zici că e fortificat și medieval, adică uite-l. Da, e foarte renumit și cunoscut pentru castelul său, pe care o să-l vizităm și noi acum. Suntem chiar în afara zidurilor sale. Și de-a lungul istoriei a fost renumit din cauza piraților și al navigatorilor care umblau pe aici. Are aproximativ 47.000 de locuitori, dar este un oraș foarte turistic și vara crește brusc și mult numărul de oameni care vin să-l viziteze. Noi suntem acum chiar în centru vechi, centru istoric. Îmi place cum au amenajat, găsești parcări unde să lași mașina. Exact asta zicea Horia cu Ouvre la port, că am ajuns la o parcare și nu puteam să intrăm. Vedeam că e un loc liber și am apăsat acolo să vorbesc cu o tanti și aia mi-a zis bonjour și eu am țipat la ea Ouvre la port și după aia nu s-a mai auzit absolut nimic. Dar ne-au scuipat un bilet la un da, moment dat. Dar totuși ne-a dat un bilet. No. Deci începutul e bun. Ajungem la The Big Gate, care este aici. Și o să facem stânga ca să intrăm în fostul oraș vechi, în cetățuie. Orașul a fost distrus în totalitate în timpul celui de-al doilea război mondial, dar a fost reconstruit. L-au reconstruit astfel încât să-și păstreze farmecul vechi și pe stilul vechi. El, ziceam că este o destinație turistică extraordinar de mare aici în nordul Franței, pentru că îți oferă niște peisaje ca... Ce să mai? Ca. După cum puteți vedea, marea s-a retras. Nu este acum refluxul cel mai mic și probabil urmează să mai scadă în următoarele câteva ore. Undeva pe la ora 4 am citit că astăzi o să fie apa cea mai mică. Acum este ora 12:01 dacă nu mă înșel, deci urmează să se mai retragă marea, dar peisajul e de-a dreptul, te lasă cu gura mască. Rămâi surprins de cât de frumos este, cum se vede nisipul, nuanțe de nisip auriu, mai maronii, cu algele verzi și mai închise la culoare, cu stânci, cu toate nuanțele ale oceanului. Este de-a dreptul superb și pot să înțeleg de ce este o destinație turistică foarte faină. În plus, dacă ne uităm unde se văd acei piloni, acolo se poate vedea cum este nivelul apei. Și vă pot zice că sunt undeva la
vreo 2 metri, 2 metri și ceva și probabil o să se mai retragă încă vreo 1 metru apa, poate și mai mult. Deci diferența într-adevăr este foarte mare între flux și reflux aici. Fort Național este un fost fort transformat în muzeu. La ora actuală, din păcate, pentru noi este închis. Ai fi dat 5 euro să intri aici? Cred că da. Da, depinde ce au de desubt și dacă ți arată chestii despre istoria pirateriei și alte lucruri, da, la 5 euro se poate. Ia să vedem cum se vede el peisagio. Et voilà. Oh, quelque chose qui est bon. Uvră la port. Vara, sunt curios pe aici dacă face lumea baie. Sunt pe sigur că plajele e plajă. Nu știu cât de cald este. Nu e foarte cald, nu e ca la Mediterană sau, da, să stai la bronz și să te bălăcești un pic în iulie-august, cred că e posibil. Da, da. Ne-am deplasat de la celălalt fort, care e după colț aproximativ 1 kilometru, cam așa. Și avem încă 2 insule, Grand B, este asta mare care se vede, și Fort Grand B, cea micuță mai din spate. Am fi vrut să mergem până acolo, să le vizităm. Din păcate, apa încă nu s-a retras de tot. Când am dat cu drona era mult mai multă apă aici, deja s-a mai retras, dar oamenii au trecut în costume de baie pe acolo. Deci mă gândesc că apa e undeva la glezne sau poate chiar la genunchi. Jumătate între glezne și genunchi. E ora 1 și cred că încă vreo 3 ore apa se va mai retrage, deci mai mult ca sigur acolo se va face un poduleț, un land bridge pe care să poți să treci și să vizitezi și celelalte 2 forturi. Arată super fain, au inclusiv plaje, foarte multe plaje care se pot vedea. Și acolo, dacă vezi, uite, Horică, e inclusiv o de-asta de sărit de sărituri, da, o da, platformă de sărituri. Și acolo e un ponton mai lung cu un far în capăt. Da. Și pe aici, pe sus, urcăm iarăși în cetate. Exact. Și asta este noua noastră direcție, pentru că vrem să ne întoarcem înapoi în cetate. Uite și catedrala. Băi, frumos! Deci, orașul vechi, centrul istoric, cetatea, catedrala, sunt de-a dreptul superbe. Și când te gândești că au fost distruse și da, reconstruite exact, într-un timp scurt. Da, 80 de ani, cam așa. Dar vreau să zic că nu e și arhitectura, îți dă cumva o căldură internă orașul ăsta, orășelul ăsta, partea asta. Când te gândești că e medieval, ce societate au avut oamenii în zona asta și tot vestul Europei. Vor fi construit pe piraterie toată treaba asta? Nu cred. Probabil datorită poziționării geografice și a comerțului era destul de importantă și erau chiar bogați. Toate casele, toate clădirile. E clar, e stilul ăla arhitectural francez, cum vezi în Paris, cu acoperișuri din alea gri, foarte înclinate și cu gemulețe așa sus, cu mansardă. Da. E exact stilul ăla al lor. Foarte, foarte fain. Frumos, extraordinar de frumos. Lăsăm ușor Saint-Malo în spate, mergem, ne urcăm în mașină. Avem de mers vreo 30-40 de minute, cred că, până la... Cum se numea satul? Că am uitat. Saint-Mont-Michel. Saint-Mont-Michel, exact. Pe drum trebuie să ne oprim să alimentăm cu benzină, pentru că deja am reușit să radem vreo 3 sferturi de rezervor. Am făcut vreo 750-800 de kilometri. Da, cam așa de ieri până acum. Și în plus, ca niște oameni bogați ce suntem, am luat foarte bună decizie de a mânca la unul dintre cele mai exotice și luxoase restaurante din Franța. Este un... spune-te, rog, dacă... Este un restaurant cu un nume atipic pentru Franța, pe mine m-a mirat. Da, este un restaurant cu multe stele Michelin, dar Michelin americane. Da. Pentru că este un brand de acolo, de fapt, și știm că au o mâncare bună. Am zis, odată în viață, când vin în Franța, trebuie să mănânci ceva la stele Michelin. Eu de-abia aștept momentul. Clar. Am decis să mergem la McDonald's. Am zis de la început că sunt o persoană VIP și nu pot să merg decât cu limuzina și să fiu condus în timp ce beau niște șampanie franțuzească. Iar acum sunt condus șoferit
spre un obiectiv mai puțin cunoscut aici în Normandia. In 3 kilometers, take the exit toward Dal de Bretagne. Deci te rog frumos să nu mă mai deranjezi. Mulțumesc. Un obiectiv mai puțin cunoscut aici în Normandia, o ciudățenie a naturii pentru Europa, pentru că în anul 1770 a fost plantat un arbore aici. Este important de ce? Pentru că este un arbore de secoia. Știm că arborii aceștia sunt indigeni continentului american și nu celui european. Și am zis, dacă toți suntem aici, nu putem rata ocazia să vedem un așa maestos arbore. Așa că, plantat în anul 1770 cu o înălțime de 30 de metri și o circumferință de 7 metri. Da, ok, ca și pom, secoia nu este extraordinar de mare, dar totuși să vii și să vezi un exemplar din această specie, tot este un lucru interesant. Și nu doar atât, în curtea spitalului din localitatea Pontorson, unde ne aflăm, nu este singurul pom de secoia plantat. Tot în anul 1770, pe aceeași axă, a mai fost plantat un pom soră. Se vede în spatele meu. Dintre cei doi pomi plantați, acesta totuși a crescut mai mare. Un lucru care mi se pare ciudat e, ascultați un pic, se aude ca și cum ar fi gol, mort, așa, nu știu. Este cât se poate de viu pomul, se vede, dar e mole, pufos, așa cumva, și sună gol. Ziceam, nu este cel mai mare exemplar sau printre cei mai mari exemplari de secoia, dar tot e mișto și te simți mic în preajma lui și îți dai seama că pomii ăștia au sute de ani și pot trăi încă sute de ani dacă sunt îngrijiți și este grijă de ei. Mă mir că s-au aclimatizat aici în nordul Franței, pentru că știu că iernile nu sunt chiar blânde. Da, super fain. Următoarea oprire, Mont Saint-Michel. Partea nașpa. Parcarea este la vreo 3 km jumate de mănăstire în sine. Și pe lângă faptul că este la 3 km jumate, ți-a cam vreo oră să mergi pe jos, mai costă și 16 euro pentru 3 ore. Ceea ce mi se pare de-a dreptul imens de mult. Insula Mont Saint-Michel este o biserică fortificată, iar la poalele acesteia se află un sat medieval. Construcția bisericii a început în anul 708 și se află în golful Saint-Malo, la granița dintre Bretania și Normandia. De-a lungul timpului a fost un foarte important centru cultural, religios și de pelerinaj și în plus față de toate astea este cunoscută pentru faptul că nu a putut fi cucerită niciodată în timpul războiului celor 100 de ani. Atrage milioane de vizitatori anual datorită peisajului și datorită mareelor, cu o diferență foarte mare între flux și reflux. Chiar acum noi ne aflăm în punctul în care apa s-a retras cel mai mult și efectiv de aici, de pe podul care duce la insulă, nu se mai poate vedea oceanul deloc.
satul și biserica au fost incluse în patrimoniul UNESCO în anul 1979 și dacă vrei să vizitezi satul, este gratuit, ceea ce facem și noi acum. Găsești aici restaurante, hoteluri, cazări, iar există, bineînțeles, oameni care și trăiesc aici la ora actuală. Într-adevăr, se închide la ora 7 seara, deci după ora 7 seara nu poți să mai intri să vizitezi decât dacă ai cazare sau stai aici la cineva. Ziceam că satul poți să-l vizitezi pe gratis, în schimb, biserica, dacă vrei să vizitezi, biletul de intrare costă 24 de euro vara și 21 de euro în afara sezonului. Nivelul acolo. Deci îți urca până aici. Sigur e de bărcuțe. Și astea, uite, că mai sunt niște cioace și pe aici. Le-am văzut. Hai să riscăm așa o tură, să vedem dacă reușim să dăm un... Dacă reușim să dăm un înconjur, pentru că ușor, ușor o să înceapă să crească și nivelul apei. Aici este un râu care se scurge din partea aia către ocean. Deși, dacă te uiți, deci efectiv vezi orizontul, dar apa, oceanul nu-l mai vezi. Nu se mai vede. Bună ziua! Părerea mea despre acest loc, extraordinar. Deci, dacă ați văzut vreodată vreun film cu temă medievală, zici că ești în film. E extraordinar. Sunt case cu fațade de lemn, nu știu dacă imită sau sunt originale, zidurile care arată... Nu știu, dacă ai o mică pasiune pentru era medievală, este extraordinar aici. Foarte bine conservat, foarte aglomerat. Asta este nasol și vorba lui Silviu, probabil în timpul verii și mai ales în weekenduri, aici e ca pe stadion. Nu cred că ai loc să te miști. Da, exact cum zicea și Bob. Super fain, am greșit prima oară când am zis, este 13 euro intrarea sus la abație. Clar merită să vii să-l vizitezi. Orășelul, satul, sătucul este superb și acum pe seară, cum s-a mai și golit de turiști, este și mai gol și arată splendid, uitați-vă. Și îmi șoptea Horia la ureche, noi am lăsat mașina într-un sat, da, undeva acolo, pot să iau mâna să focalizeze, deci da. 3-4 km în direcția aia. Între casele acelea, acolo am lăsat mașina, avem de mers vreo 3 km pe jos, printr-o stână de oi. Bun, cam asta mare, ne vedem la mașină. Rectificare, zic eu, ne vedem la mașină, la care Horia poate ne vedem la mașină, adică să sperăm că încă avem mașină. Am parcat pe interzis, unde... Am zis deja. Da. Are rost, ok.
Și uite așa se termină și ziua noastră. Am ajuns la mașină, plin de oi. Aia, mai stăm 10 minute. Până mâine nu pot să vă zic decât Bee! Bună dimineața! Ce cocoșel frumos, cu găinușă. Astăzi suntem deja în mașină și ne îndreptăm spre Cannes sau Caen. Cred că cea mai mare localitate din nordul Franței, dacă nu mă înșel. Horia zicea de altă ceva. Cherbourg, da, în fine. Nu știu. Da. N-avem mult de mers, vreo 40 de minute și o să începem prin a vizita Cannes Memorial. Cred că cel mai mare muzeu memorial legat de cel de-al doilea război mondial de aici, din Normandia. După care o să luăm din nou mașina și o să o îndreptăm spre plajele Juno și Sword Beach, plaje care, dacă nu mă înșel, au fost asaltate de către trupele canadiene în vestita faimoasa D-Day. O să vizităm plajele, o să vizităm toate rămășițele care mai sunt pe acolo și, bineînțeles, și centrele dedicate acestei invazii. La întoarcere, înapoi spre cazare, cred că o să oprim să vizităm inclusiv un pod care a fost foarte important din punct de vedere strategic pentru aliați, să-l cucerească, pentru a putea trece cu tancuri, camioane, provizii logistice și așa mai departe în încercarea de a recaptura Franța și mai departe de a merge către Berlin. Am ajuns la Cannes, la Memorial de Cannes. Am dat 15 euro pe biletele de intrare și, după cum ziceam, este cel mai mare memorial dedicat celui de-al doilea război mondial de aici, din nordul Franței, din regiunea Normandiei. În holul muzeului, chiar la intrare, și deja aveți ceva super interesant, și anume un Jeep Willys american. Nimic interesant legat de Jeep Willys, dar ne arată cum era transportat, adică semi-dezmembrat, cu roțile date jos și pus într-o cutie mare de lemn. Văzut și buncărul. Vizita muzeul, 14 euro jumate. În mod normal, prețul întreg e 21 de euro. Noi am prins cumva de pe Booking cu 14 euro jumate. Momentan e primul, nu pot să-mi dau nicio părere legată de el, dacă e fain sau nu. Într-adevăr, e mare.
Muzeul e mare, bunkerul nu prea. Îți povestește totul de la finalul primului război mondial, tot ce s-a întâmplat și a declanșat cel de-al doilea război mondial, tot ce s-a întâmplat în al doilea război mondial cu un pic de detaliu legat de partea asta de debarcări pe aici cu D-Day-ul și un pic despre războiul rece de după. E interesant, probabil dacă nu ai foarte mult timp să investești aici și ești doar așa în trecere, dar o să vedem restul cum sunt, dacă sunt mai faine, mai puțin faine, vom afla. Mergem, ne urcăm în mașină și dăm spre locul de unde au început toate chestiile, și anume plajele de debarcare. Plaja Sword Beach pe care ne aflăm a fost cea mai estică plajă folosită de aliați în timpul debarcărilor de la 6 iunie 1944. Aici au venit trupe englezești și franceze și din punct de vedere strategic a fost o debarcare foarte importantă pentru că era cea mai apropiată plajă de orașul Caen, la aproximativ 15 km distanță de acesta. Și ăsta era și primul obiectiv pe care trebuiau să-l îndeplinească trupele odată ce reușeau să ajungă aici. Am ajuns în localitatea Ouistreham pentru că următoarea atracție pe care o să o vizităm o să fie un bunker, un fort transformat în muzeu. Am lăsat mașina, €1 parcarea, iar bunkerul este chiar aici. Ce e bobița asta? Este o barcă de desant folosită de englez, probabil, dacă e aici. Păi, cred că are chiar steagul Angliei, dacă te uiți acolo. E a Commonwealth-ului, da, ăla din stânga. Da, le vezi în filme și acum le vezi pe bune. Și e o senzație foarte faină. Tot îmi vine să zic aselenizare, nu știu de ce. Englezii nu le mai lua mult. La cum Da. au colonizat toată lumea, colonizau și luna. Uite cum stătea ăla acolo sus, că de acolo era postul de condus. Da. Și nu înțeleg jos pentru ce avea roata aia. Să deschizi... Trapa... Da. Trapahâțul? Ăsta Da. e un trapahâț. Trapahâțul, da, să-l deschizi. Să-l dai jos. Ce mai avem aici? Ia să vedem. Asta e un tun englezesc. Uite, ceva cu Saving Private Lion. Shaving Private Lion. Da. Shaving Private Lion, da. A jucat Vin Diesel în filmul ăsta? Da. Nu mi-au aminte. Da, a murit salvând copilul. Și cred că au folosit din astea de pe aici. Recuzite, da. Da. Asta e. Canones. Și ăsta, ia să vedem, că vorbeam cu Horia, de aici văd svastica. Și într-adevăr este un Flak 88, unul dintre cele mai recunoscute tunuri antiaeriene care au făcut istorie și au ajuns montate inclusiv pe faimoasele Tiger și King Tiger. Au fost folosite inițial ca și tunuri de antiaeriană și și-au dat seama că erau atât de bune împotriva tancurilor, încât după aia au început să le folosească împotriva tancurilor
și ulterior au început să le monteze pe turele de tancuri. De-aia au și apărut tancurile alea nemțești atât de mari, pentru că trebuiau să fie în stare să ducă toată namila asta. Și nu numai că e grea, dar și tot reculul ăla când trage se mișcă toată chestia asta cu o forță foarte mare. De asta avea cilindri de gaz. Da. Da, inclusiv în turela de Tiger, văzusem zilele trecute un film și aveau cilindri de ăștia de compensare, de amortizare. Da. Și ce era mișto era că dacă, de exemplu, tancul era bușit și vreau să-l abandoneze și să nu-l mai poată lua ăștia să-l aia, aveau niște chestii că dădeau niște două țâcuri de-astea așa, țâc-țâc, trăgeau cu aia și bubuiat unul în spate. Da, ieșea mecanismul de compresie exact, și al strica gazului. de tot turela și puteau să nu mai... Eu din ce știu, unul era folosit pentru recul și unul era folosit să umplea cu gaz atunci când încărca tunul. Nu știu, asta chiar nu știu. Oricum, super mișto. Hai să intrăm în muzeu să vizităm, că pare mult mai promițător decât ăla de la Juno Beach. Doamne ajută! Am văzut filme cu al doilea război mondial și am jucat jocuri cu al doilea război mondial. Și nu știu dacă ții minte, Horia, când coborai în buncăre și așa erau mitralierele astea MG45 și trăgeau, MG42 care trăgeau și era foarte greu să le asediezi tu din cauza asta. Și intrarea era de fapt în stânga. Da, exact. Și aici efectiv erai în câmpul lor și o distanță destul de lungă. Și chiar dacă ajungeai, era alt coridor cu alte mașini. Da, și aici exact, erau foarte greu de asediat. Nu puteai să arunci nici grenade, nici nimic, că te rupeau, te îndoiau. Ia, uite, hai să vezi cât de greu putea să fie, deci dacă reușeai să ajungi până aici, aveau ușă blindată ca să poată continua, să nu... Dacă cumva spăgeau zidul sau... Nu, dacă ajungeau până aici, efectiv aveau ușă blindată. Păi da, dar acolo aveau doar o găurică mică pe unde trăgeau, altfel. Niște mine, antitank, cred că sunt astea, nu? Da, cred că sunt mine. Nu am voie să punem mâna pe ele? Din moment ce sunt lăsate așa. Am pus mâna pe ele. Și astea sunt alte mine mai mari? Da. Deci aici ușa a fost mulsă. Când au intrat, da. Dar pare explozia din interior. Păi nu chiar, vină încoa. Și uite-te aici. Gloanțe? Cred că da. Vină încoa. Nu, că de aici probabil au venit și au pus explozibil. Uite-l, că e pus, dacă te uiți. Da. E pus explozibilul și se ascundeau aici și îl detonau. Da. Îți dai seama că ăsta exploda lângă capul tău? Da, dar uite ce greu e betonul. Da, dar nu zic zgomotul, praful. Da. Și aici era living quarter. Da. Aveau ce mânca. Da. De ce arăta spre sticla de băutură? Am arătat spre pită și puntură. Era un PPSH rusesc. Probabil îl aveau de pe frontul de est, cei care erau aduși de acolo, l-au adus trofeu. Era un alt general care se ocupa de zidul Atlanticului când s-a început construcția acestuia, dar după ceva timp Hitler a venit aici, a văzut că construcția și întărirea nu mergea conform planului și a decis să-l aducă pe generalul Rommel, iar el este cel care a întărit foarte mult apărarea nemților aici în nordul Franței, exact cum arată și macheta asta. Totul începea din apă, unde aveau mine și plase, după care pe plajă tot felul de lucruri care să împiedice partea de tancuri cu mine, sârmă ghimpată, ziduri antitank. Aveau tot felul de cazemate care să tragă pe plajă, sârmă ghimpată, mine, șanțuri de apărare și, bineînțeles, în ultimul rând, vestitele buncăre. Și chiar și în spatele buncărelor mai era din nou sârmă ghimpată, mine, aruncătoare de flăcări automate și așa mai departe.
Ajungem în prima parte a buncărului. Aici efectiv stăteau cu mitralierele și aveau vizibilitate către plajă. Bineînțeles, atunci nu erau pomi, nu erau case construite și nici acel cruise ship. Bă, da, greu. Chiar e greu. Nu ești soldat german bun. Nu. Achtung! Și acum cazi. Pe aia nu o poți pune pe YouTube. Nu, a? Nu. Hai! Fini con le musée, bunker, clar, dintre tot ce am vizitat până acum, cel mai fain. Nu numai că a fost fain ca muzeu și așa, dar era mișto și clădirea în care era, pentru că era efectiv un fost bunker nemțesc și vedeai cum trăiau oamenii în buncăre, cum stăteau, ce făceau și așa mai departe. Merită. Cei mai mișto 8 euro jumate cheltuiți vreodată și 10 euro, 12 euro dacă era, tot merita. Da. Chiar și mi s-a părut mai fain și decât ăla de la Caen. Da, pentru că e locația în sine, e ceva inedit. Da. Este într-un bunker care a fost bunker, renovat, nu știu da, bunker pentru mine înseamnă ceva în pământ, ăsta e sus. Bunker la suprafață, da. E un turn de beton imens, gros și făcut în așa fel încât să vezi exact viața celor de acolo. Avea 4-5 nivele în total. Da, o să-l vedeți pe Silviu. Nu, a fost mișto, chiar mișto. Și dăm spre Pegas. Ăsta-i. Memorial Pegasus. Ne oprim în jurul lui sau doar trecem dus întors și gata? Ne oprim. E undeva parcare? Ăștia Era cum și-au aici, băgat? parcare. Cum și-au băgat gojile acolo? Grijă. Gata, ți-a ajuns. Pegasus Bridge este ultimul loc pe care îl vizităm noi astăzi în plimbarea noastră pe lângă Cannes. Este un pod foarte important pentru că el este unul dintre primele obiective care au fost capturate de către aliați în debarcarea lor de Înainte atunci, de debarcare. din ziua Z. Da, corect, cum zice Horia, înainte de debarcare, dar l-au capturat pentru debarcare, pentru că era un pod strategic să treacă cu tancuri, să treacă cu coloane, cu muniție, cu tot ceea ce înseamnă logistică pentru război. El a fost denumit Pegasus Bridge în anul 1944, după ce a fost capturat de forțele britanice, pentru că până atunci avea un alt nume. La ora actuală, podul, care este în spatele meu, a fost construit în 1994, iar bucățile din podul vechi au ajuns la un memorial de aici, de lângă. Bună dimineața! Din nou în mașină, din nou la volan. Astăzi o să fie despre americani, o să fie despre debarcarea americanilor de la Omaha Beach. O să vizităm plaja, o să vizităm buncărele asaltate de către americani acolo, buncărele nemțești. O să vizităm vestitul cimitir american care apare în foarte multe filme americane despre al doilea război mondial și nu numai. O să avem și vreo 2-3 muzee pe listă, Overlord Museum, Normandy Victory Museum, deci clar o să fie o zi plină. Cam asta în mare, ne vedem un pic mai încolo. Numai bine! Get out of my head, get out of my mind. I need to focus, I'm wasting my time. You make me feel hopeless, I'm wasting my prime. Fuck it, I'm going to war with my mind. I'm in control, my body and soul. Never again will you ever take hold. I've got a purpose outside of this hole, and I'll turn this feeling into something more. I could change, rearrange my brain. Thoughts and energy push through pain. Loneliness is a passing phase. A better life, it starts today. Once hopeless and broken, I'm in motion. Just gotta stay focused. Keep moving, keep growing, never
plaja Omaha. Unul la mână e foarte, foarte frig. Am prins o zi mai înorată și bate destul de tare vântul. Plaja Omaha a fost atacată de forțele americane începând cu ora 6:30 dimineața. Ea este flancată de faleze înalte, cum se văd acelea de acolo, între 30 și 50 de metri înălțime, și pe partea stângă și pe partea dreaptă a plajei, iar interiorul către continent se poate face doar prin niște văi înguste, cum este cea de aici, din spatele meu. În rest se vede că sunt dealuri. În prima zi, aliații au pierdut între 2000 și 5000 de soldați aici pe plajă, pentru că, din păcate, nu au avut suportul blindatelor. Multe tancuri s-au scufundat în apă înainte să apuce să ajungă pe plajă și astfel nu au putut să susțină asaltul trupelor de infanterie. Totuși, la finalul zilei, cu pierderi mari și lupte crâncene, aliații au reușit să cucerească plaja și să-și atingă principalul obiectiv, chiar dacă nu au reușit să atingă tot ce își propuseseră pentru ziua respectivă. În următoarele zile, Omaha a devenit unul dintre cele mai importante locuri logistice pentru aliați, aici venind sute de mii de soldați, tancuri, provizii, tone de materiale și așa mai departe. Cam asta în mare despre plaja Omaha. Este interesant să poți să vii să stai aici și să o vezi până nu ajungi efectiv lângă apă, ca să vezi un pic relieful cum se vede de la buza apei. Nu poți să-ți dai seama. Se simte totuși cumva încărcătura emoțională și dacă ai jucat jocuri, dacă ai văzut filme și seriale legate de partea asta cu debarcarea în ziua Z, de D-Day, nu ai cum să nu-ți imaginezi cum aici, pe dealurile din spatele meu, erau pillbox-urile, cuiburile de mitralieră, cazematele forturilor nemțești care trăgeau efectiv către aliații care asaltau plaja. Și să fii ca soldat acolo și să vezi că ai de mers vreun, nu știu, 500-600 de metri, să se tragă în tine, să fie peste tot mine, sârmă ghimpată, tot felul de obstacole, explozibil, era ceva probabil cumplit. Și să știi că ajungi și dai de buncăre, cum a fost buncărul de ieri, care erau extraordinar de greu de cucerit. Da, probabil că a fost de-a dreptul cumplit și oricât am încercat să facem reproduceri de genul ăla, nu cred că putem să ne apropiem de acea atmosferă de atunci. Ok, mergem mai departe. O să schimbăm un pic perspectiva și o să vizităm două buncăre nemțești cu codurile dezignate WN65 și WN62. Buncăre care apăreau partea de est a plajei Omaha, precum și acele choke point-uri, acele gătuiri prin care soldații aliați trebuiau să treacă. Plaja este în spate, după cum se vede, iar aici este una din acele gătuiri despre care vorbeam. Și prin chestii de genul ăsta, ei trebuiau să treacă ca să meargă, să ajungă în spatele pozițiilor inamice, astfel încât să le cucerească. A fost de sus acolo. Aici avem unul din tunurile menite să apere partea de est a plajei. Se vede că a fost distrus. A luat aici un obuz, ceva. Probabil era sucit în direcția aia și a luat un obuz. Și era menit să apere fix bucata asta de plajă, trecerea către interiorul continentului. WN65, buncărul din spate pe care tocmai l-am vizitat, a fost lovit prima oară de o navă de pe la aproximativ 1 kilometru distanță, iar mai târziu, după câteva ore, a fost distrus de tot de către o șenilată, iar aici a fost primul drum pe care au reușit forțele aliate, americanii, să-l deschidă către continent în ziua respectivă. Vorbim de plaja Omaha, unde ne aflăm acum.
În următoarele zile, bineînțeles, au reușit să deschidă și alte drumuri, dar ăsta a fost primul pe care au reușit să-l deschidă și să-l folosească. Am ajuns și la cimitirul american din Normandia. Este cel mai mare cimitir de aici, pentru că mai sunt și altele canadiene și ale altor nații. Se află în localitatea Colleville-sur-Mer și se întinde pe aproximativ 173 de acri. Are o vedere superbă asupra plajei Omaha și asupra oceanului, iar aici sunt îngropați aproximativ 9400 de soldați americani. Și acum suntem în fața intrării primului muzeu pe care o să-l vizităm astăzi. Este vorba de Overlord Museum, intrarea care costă 9,50 €. Ăsta este cel mai mare transportor nemțesc. Avea motor de tank pe el și chiar și așa aveau nevoie de două în tandem pentru a putea tracta un Panther sau Tiger-uri. Deci asta a fost încă o problemă foarte mare pentru nemți, pentru că ajunseseră să aibă tancuri atât de mari și de grele, încât de-abia puteau să le tracteze în momentul în care apăreau probleme și puteau să le tracteze doar cu șenilate de genul ăsta, care ele la rândul lor erau foarte mari și foarte grele. Iar în spate, mega cunoscutul și faimosul Panzer 4. Camionul din poză este camionul ăsta, care a fost abandonat lângă localitatea Fale și adus la muzeu. Ce e mișto este că până în ziua de astăzi este extraordinar de bine păstrat. Au replicat până și stâlpul, până și... Canadianul de acolo, Da. din poză. Văzut în poză cum se vede cum era camionul atunci când l-au Și găsit. plăcuța de jos cu fale. Da, absolut tot, corect. Falez, nu știu cum se spune. Au replicat. Foarte fain, foarte bine păstrat. Este un camion nemțesc, Mule.
așa mai era poreclit și era utilizat pentru a transporta provizii. Cu antiaeriana Flak 36 la care tocmai se uita Horia, încheiem și noi vizita la Overlord Museum. 9,5 euro, pot spune sau putem spune că sunt unii dintre cei mai buni bani cheltuiți. Cum zicea și Horia, un muzeu extraordinar de fain prin simplu fapt că te ia și te pune în anumite povești, dintr-o cameră în alta, așa te transpune în anumite povești și de partea aliaților și de partea nemților. Foarte multă tehnică de luptă înăuntru. Originală, dar asta urma să zic, foarte multe chestii care le-au găsit de-a lungul timpului prin hambare sau părăsite pe marginea drumului sau le-au luat, le-au recondiționat. Și ce mișto e că și zice povestea lor, cum le-au găsit și le puneau în exact același peisaj, în exact aceeași poză în care le-au găsit, le și puneau. Chiar am filmat la ce erau la camion. Camionul a fost parcă și erau mai multe. O senșenilată. Da, erau mai multe. Oricum, super muzeu, 9,5 euro, recomandăm, merită mult mai mult, chiar și decât KN Memorial. Mult mai fain. Ne vedem un pic mai încolo, că nu se termină ziua aici. Point du Hoc este următoarea oprire pe care o facem. Este o faleză aici, între plajele Omaha și Utah și avea un rol foarte important pentru nemți, pentru că ea era fortificată cu artilerie grea. Regimentul de rangers americani a primit, să zicem, onoarea de a asalta acest loc și trebuia să escaladeze stâncile abrupte de 30 de metri pentru a ajunge la aceste puncte de artilerie. Au reușit să facă lucrul ăsta după niște pierderi foarte grele. Din păcate, când au ajuns aici, au descoperit că artileria fusese mutată, așa că au trebuit să continue misiunea lor, să găsească artileria și să o distrugă. Astăzi, la ora actuală, Point du Hoc este un loc care comemorează treburile astea, oferă și un peisaj natural foarte, foarte frumos. Cratere de obuze. Și aici a fost bombardat ca lumea. Și aici cred că au bombardat cu tunuri din alea navale. Eu cred că aici au bombardat cu aeriană chiar. Și. Deci au tras, le-au rupt. Deci au vrut probabil să șteargă de pe fața pământului, numai că e greu cu bunkerele astea. Mai e și acolo unul. Cât se poate de întuneric aici. Au pus ei o lumină, că altfel n-am fi văzut nimica. Știi ce e ciudat? Că tavanul e de lemn, dacă te uiți. Și este ars? Da. Astea erau camere anexe. Da, cam așa arătau. Asta este un bunker, zic eu, de mitralieră. Și de observație, probabil. Și de observație, da. Nu era de tunuri. Cele de tunuri, ați văzut, aveau deschiderea mult mai mare. E gratuit de vizitat, merită. Doar că se închide la 4:30, singura. Noi credem că e gratuit pentru că am intrat pe la ieșire.
Da, exact, am intrat pe la ieșire. Nu, din ce am văzut pe internet nu trebuie să plătești nimic ca să vizitezi aici. Acolo este plaja Utah, iar în partea asta la altă, Omaha. Era foarte important din punct de vedere strategic, pentru că de aici puteai să tragi pe ambele plaje. De aia aici a fost montată artilerie grea. Și uite așa, ne aflăm în fața ultimului obiectiv pe ziua de astăzi, Normandy Victory Museum. Total a costat 9 euro biletul de intrare. Ne vedem înăuntru. Este adevărată. Da, da. Și nu este ușoară. Nu ușoară. Nu, și e stand-ul, îți dai seama. E blocată, a? Da. Muream primul, uite cum îl tremur. Ia, cum îți tremură una? Ah, ok. Dar nu cred că... Dar cred nu, că așa. Nu, poți să ții și așa. Știi, să tragi așa. Cred. Da, bine, pare altfel, da. Dacă ridici un pic, ia, pune-o jos. Așa, nu, fă-te că tragi cu ea de la șold. Ridică un pic și tricoul. Să se vadă burta. Așa, boss. Ia, dă să mă joc și eu cu ea. Hai, vezi că e grea. Ia. Bă, da, are ceva chilă, vezi că filmează. Asta e că asta nu are fir. Nu. Da. Bă, când încerci să ții dintr-o mână... Bă, da, chiar că e grea și asta îți rupe... și asta e dintre alea ușoare, făcută să fie ușoară. Îți rupe degetul dacă mai e o chestie. n-are nici gloanțe. Asta e. Da. Da, așa nu trăgeai foarte confortabil. Dar cam așa era, știi? Bă, dar nu-i deloc Nu, confortabilă. dar cred că e mai ușor să o ții de încărcător. Nu, dar zic că nu-i deloc confortabilă. Nu, la mâini și... Ia, ține de încărcător, să vezi că se ține mai bine. Da, mișto. N-am pus mâna până acum pe... Mă, dar ce greu să o armezi. Are arcul ăsta aici, știi? Da. Da, mișto. 9 euro a fost intrarea, în funcție de unde o cumperi. Noi am luat-o de pe Revolut cu ceva discount și a fost un pic mai ieftină. Muzeul mai slăbuț ca celălalt, pentru că acolo, nu știu, totuși era o atmosferă mai faină, plus că multe chestii acolo erau reale. Aici multe din ele erau și reproduceri. Dar a avut și asta două aturi, trei aturi să zic așa. Primul atu, puteai să te joci un pic cu o mitralieră, ce era la MP40? Stand, așa, cu un stand puteai să te urci într-un jeep să-ți faci poze și ce mi s-a mai părut iarăși mișto și interesant, aveau unul din cele două tancuri Panzer II, care mai sunt complete în lume, și cel de aici era și funcțional și într-adevăr se vedea, pentru că avea de desubtul lui cartoane, pentru că se mai scurgeau ulei din el. Asta mi-a plăcut, a fost fain. Per total, dacă aș avea de ales să vizitez numai unul din ele, clar m-aș duce dincolo la Overlord, pentru că ăla a fost și mai fain ca ăsta. Cam asta pentru ziua de astăzi. Aici o să punem punct.
Ne mai uităm un pic pe la tancurile lor de pe afară, pe la mașinile blindate care le mai au și tunurile. Ne vedem mâine, pentru că mâine continuăm cu plaja și cu zona plajei de lângă Utah Beach, cu tot ce au însemnat diviziile de parașutiști care au asaltat acolo și așa mai departe. Până mâine, numai bine! Bună să vă fie dimineața! Ia uitați-vă cum arată această dimineață aici în nordul Franței. Sperăm să se ridice ceața, pentru că avem multe lucruri de făcut și multe lucruri de vizitat. O să vizităm plaja Utah, vizităm Sainte-Marie-Église, un sat franțuzesc foarte faimos, pentru că a fost locul unde Brigada 82 de parașutiști americani a ajuns și au fost blocați în acel sat și în acea biserică. Acolo s-au dus niște lupte foarte crâncene. O să vizităm memorialul companiei Easy, care a apărut în faimosul serial HBO Band of Brothers, precum și câteva muzee. După cum ziceam, o să fie o zi full, iese și soarele, am toată încrederea că până la urmă și vremea o să țină cu noi. Toate astea un pic mai târziu. Numai bine! Primul obiectiv la care ajungem astăzi este un memorial adus Diviziei 101 aeropurtați. Divizia 101 a fost o trupă de elită care în 1944, pe 6 iunie, când a fost ziua Z, au fost parașutați în spatele liniilor inamice, aici în Normandia, cu scopul de a captura poduri, cu scopul de a captura sate și drumuri pentru a bloca și a contracara contraatacurile nemților. Ăsta era scopul lor. Din păcate nu au avut noroc. Când au fost parașutați, ei au aterizat foarte dispersați și le-a fost foarte greu să se regrupeze, dar în cele din urmă au reușit să facă treaba asta și au reușit să-și îndeplinească misiunea. Sunt foarte cunoscuți pentru că au apărut ei și cu Divizia 82 sunt foarte cunoscuți pentru că au apărut în foarte multe jocuri și foarte multe filme. Monumentul este pus aici pentru că 101 aeropurtați au fost primii care, 6 iunie 1944, au deschis un spital de câmp aici, fix în această fermă, în acest chateau, îi zice. Am parcat mașina în centrul localității Sainte-Marie-Église. O localitate foarte faimoasă pentru că, ziceam și dimineața, aici s-au dat niște bătălii crâncene între forțele nemțești, între forțele naziste și Divizia 802 aeropurtați. Biserica pe care o vedeți aici în spatele meu este foarte faimoasă pentru că aici s-au baricadat parașutiștii americani și au reușit să reziste și să se lupte cu forțele germane. Până la ora actuală există inclusiv o păpușă a unui parașutist atârnată de această biserică, pentru că a existat un parașutist care a căzut și s-a prins efectiv în turnul bisericii. O să dăm o tură, o să vizităm un pic biserica pe afară și după aceea, în spatele meu, se află muzeul Airborne Museum, pe care o să mergem și o să-l vizităm.
Stai, Ai nuci? ai pornit? Da. Bă, oprește și iau de la capăt. Hai, dă-i drum. Bă, o să fie așa și o să pui, Da, mă, nu o să zi. ce să zic, Părerea ta, de unde am plecat? de la Airborne Museum în Saint-Mère-Église. Am văzut un muzeu drăguț, foarte, foarte fain amenajat. No, după ce vizitezi multe muzee, cam vezi aceleași chestii. Cât am dat Silviu pe bilet? Mi se pare că 9 euro. 9 euro. Da, a meritat, părerea mea. Este strict despre diviziile aeroportate care au fost parașutate cu câteva ore înainte să securizeze zona. Dacă ați jucat Call of Duty 2, Sau filme, dacă ați văzut filme. da, veți intra în atmosferă super fain Da, aici. așa e. Ce mi-a plăcut mie cel mai mult la muzeu a fost că aveau o hală unde simulau partea de... Erai în avion și urma să te parașutezi. Aia mi s-a Da. părut cel mai demențial de Sunetele, mișto. senzația, parcă se și mișca un pic. Da, vibra toată podeaua. Era super fain. Era simulat ca și cum ești în avion și după aia trebuie să te arunci. Bun, cam asta în mare cu Saint-Mère-Église. Mai departe dăm către plaja Uta. Ajungem, cred că în 10-15 minute și vedem și acolo ce și cum găsim. Chains roared as the skies burn red. Wings of iron where angels fear to tread. Fire in my heart, war in the sky. But the ground came too fast and I fell from high. Crashed behind enemy lines far from home. A soldier alone in a land unknown. Traded my wings for shadows and lies. With every step hope barely survives. Through forests deep and rivers wide, disguised I ran where fear would hide. Each night was cold, every breath a fight. The road to freedom stayed just out of sight. Through forests deep and rivers wide, disguised I ran where fear would hide. Each night was cold, every breath a fight. The road to freedom stayed just out of sight. Chasing horizons, running through fire, way to survival. Feel my desire, lost to go with danger at my back. Every heartbeat stayed on track. 2 months of silence, steel and stone, but I found my way and now I'm home. Plaja Uta. Am ajuns acum. Să facem și noi câte o bere. A fost cea mai vestică plajă asaltată de aliați în ziua Z. Aici au asaltat divizia 4 infanterie, batalionul 70 tancuri, precum și un pic mai în spate am văzut la Saint-Mère-Église diviziile 82 și 101 aeroportați. Scopul era să închidă peninsula și să poată să apere foarte ușor portul de la Cherbourg, pentru că era singurul port și aliații aveau nevoie de el pentru a deschide un, cum să zic, un Cap de pod. un avampost aici în nordul Franței și a le fi foarte ușor mai departe să invadeze și să împingă trupele nemțești. Singurul lucru în plus pe care îl are plaja Utah față de plaja Omaha este că la vreun kilometru de plajă încă se pot vedea postele rămășițe ale podurilor mobile construite de geniști aici, de geniști americani, pentru a descărca tancuri și provizii. Am încercat să dau și cu drona, din păcate e destul de mult curent și nu am putut să ajung chiar foarte aproape, dar nu, cât se vede, se vede. Dacă mă întrebați pe mine, dacă ar fi să aleg între cele două plaje, bine, am vizitat deja, cred că e a 4-a plajă pe care o vizitez, dar dacă ar fi să aleg între cele două plaje americane, Omaha și Utah, pe care să le vizitez, aș zice că Omaha este mult mai impresionantă decât cea de la Utah. E faină și asta, are și asta încărcătură istorie, dar la Omaha oricum acolo a fost mult mai nasol, mult mai măcel decât aici și peisajul în sine este mult mai impunător. Asta în mare, cu plaja de aici de la Utah, mergem mai departe pentru că mai avem lucruri de vizitat astăzi. Le Roosevelt este o cafenea, un restaurant situat un pic mai departe de plaja Utah.
Este o clădire care de-a lungul timpului a schimbat de multe ori părțile. A fost inițial folosită de nemți pentru organizația TOD. TOD era organizația care se ocupa de partea asta, de întărirea zidului Atlanticului, după care a fost capturată de aliați, au fost folosită pe post de comunicații și de către nemți și de către aliați. A fost inclusiv sediu al marinei americane, mini-sediu cât au stat aici. Există și un bunker lângă pe care l-au folosit. Este o casă plină de istorie, iar la ora actuală este cafenea și restaurant. Prețurile, într-adevăr, sunt un pic mai mari față de ce găsești în restul Franței, adică cam cu 4-5 euro. De exemplu, o porție de fish and chips, dacă în mod normal o iei pe la 13-14 euro, aici costă cam 17-18 euro. Iar o bere Tuborg, dacă nu mă înșel, la jumate era 7,5 euro. Deci un pic mai piperate prețurile, dar totuși te afli într-un loc foarte istoric. Și încă un lucru pe care am uitat să-l menționez, se vede pe filmare, clădirea, interiorul clădirii este plină de semnături și de nume și de măzgălituri. Sunt numele și semnăturile tuturor soldaților care i-au trecut pragul de-a lungul timpului și s-au iscălit acolo. Bună să vă fie dimineața! Astăzi începem direct pe plaja Gold Beach. Până să vă zic mai multe despre evenimentele petrecute aici, uitați-vă un pic peisajul. Gold Beach, o plajă care a fost asaltată de trupele britanice în ziua Z, mai exact Divizia 50 de infanterie, plus, bineînțeles, tancuri și alte elemente menite să-i ajute. Scopul era de a cuceri orașul Bayeux și de a face legătura cu trupele canadiene de la Juno și Sword Beach. Și din punct de vedere al luptelor care s-au dat aici, a fost una dintre cele mai mari reușite din ziua respectivă, pentru că au avut oarecum pierderi minime britanicii și au reușit să avanseze destul de repede și să-și atingă obiectivele. La ora actuală, plaja arată cam așa și din punct de vedere peisaj, eu personal zic și cred că este mai frumos decât restul de plaje pe care le-am vizitat până astăzi. Pe plaja Gold încă se găsesc rămășițe ale podurilor, pontoanelor și drumurilor construite de către aliați în 1944 pentru a transporta marfă, echipamente, tancuri, tunuri și chestii de genul ăsta. Diferența este că aici sunt foarte aproape și multe din ele au fost trase chiar pe mal. Aici avem un exemplu de o secțiune, o bucată a unui drum metalic care lega pontoanele din mare, cum debarcau și aduceau pe plajă, iar deasupra, fix pe el, se află un tractor care era folosit de aliați pentru a nivela plaja, pentru a pregăti terenul ca tot ce este descărcat, gen camioane și așa mai departe, să poată fără probleme să ajungă mai sus în oraș. Și exact cum ziceam, este foarte mișto pentru că rămășițele sunt toate foarte aproape și poți chiar să le vizitezi. Câteva din bucățile de beton utilizate la aceste poduri și pontoane se pot vedea chiar pe plajă foarte ușor, fără să fie nevoie să intri în apă sau să noți. Chestiile astea de beton erau aceste traverse pe care le puneau până în ocean, unde au construit acel ponton, pod artificial unde trăgeau navele, iar secțiunile astea metalice pe care le vedeți aici
le foloseau pentru a crea efectiv șoseaua pe care să meargă mașinile, pe unde încărcau și descărcau. Bineînțeles, în continuare, trupe încă erau aduse cu navele de desant. Cap Manvio, un viewpoint situat în partea de vest a plajei Gold. Un viewpoint care îți oferă o priveliște foarte mișto, o priveliște panoramică asupra întregii plaje Gold și probabil, dacă te chinui la un moment dat, se poate vedea un pic chiar și plaja Juno, care se află spre est. Dacă nu ai dronă, dacă nu știi să noți, dacă, nu știu, nu poți să mergi pe jos sau așa, ideea e că poți să vii aici, lași mașina în parcare, 5 minute de mers pe jos și cred că este cel mai bun loc de unde poți să vezi rămășițele fostelor poduri construite de aliați Astea de englezi. cred că erau docurile, nu podurile. Alea de acolo erau docurile, s-ar putea și astea. Că s-au mai mișcat cu timpul, Da. cel mai probabil. Foarte fain să văd de aici, foarte ușor și totuși, asta vorbeam și cu Horia, credem că la reflux sunt șanse mari ca cel puțin pe primul de aici să poți ajunge chiar mergând. Da, s-ar putea la reflux maxim până la piept să-ți vină apa, că nu cred că e foarte adânc acolo. Noi oricum, de când am venit de vreo oră, două pe plajă, deja se poate vedea. Când am ajuns noi, oceanul nu ajungea până la chestia mare de beton de acolo, iar acum deja ajunge acolo. Era la câțiva metri în fața ei. Da. Da, superbă priveliștea de aici, merită, nu e departe, ajungi ușor. Poți să vii să faci un picnic chiar. Bateria Longhesul Mer a fost construită în anii 1943-1944, iar principalele armamente pe care le avea erau 4 tunuri de 152 de milimetri. Scopul acestora era să apere coasta, partea aceasta a zidului Atlanticului, de către navele inamice aliate care ar fi putut invada Normandia. Este una dintre puținele baterii de acest gen care au participat activ la luptele din 6 iunie 1944, pentru că acestea chiar au tras cu tunurile asupra navelor care se aflau în larg. Noi suntem, cred că, la vreun kilometru de plajă, plaja este acolo, iar bateriile sunt aici. În plus, la ora actuală, situl este unul dintre cele mai bine păstrate, pentru că încă se pot vedea și tunurile care au fost folosite atunci. Bateria a fost neutralizată după ce a fost bombardată intens de către avioanele și navele aliate. Totuși, cu câteva zile înainte de ziua debarcării, pentru a păstra secretul, aliații au bombardat o singură dată această poziție și nu de mai multe ori, pentru că nu au vrut să dea în vileag. În plus, față de principalele tunuri de artilerie navală care se trag asupra navelor, bineînțeles că bateria de aici era protejată și de tunuri aeriană și de mortiere și cuiburi de mitraliere.
În total, 80 de soldați erau cazați sau erau responsabili de această baterie de aici. Din păcate sau din fericire, totuși, în anul 1944, bateria nu a fost finalizată, dar chiar și așa ziceam că ea a fost un adversar formidabil pentru trupele aliate. Cele 4 cazemate erau late de aproximativ 10 metri și adânci de 15 metri. La construcția lor se foloseau cam 600 de tone de beton și erau compuse din 3 camere principale. O cameră unde se afla tunul, care avea, bineînțeles, și guri de evacuare pentru a evacua gazele după ce se trăgea, și încă 2 camere care erau depozite de muniție. Deasupra lor se prindeau plase de camuflaj și erau vopsite în culori de camuflaj, astfel încât să fie foarte bine protejate, să nu fie văzute ușor de către bombardierele aliate. Ne-am întors înapoi în oraș, aici lângă Gold Beach, și acum planul nostru este să mâncăm ceva, căutăm un restaurant și să vedem ce găsim, pentru că, ce am observat, prețurile sunt relativ decente aici. Nu pot să-i pronunț numele, o să-l pun jos în descriere. Hello, a table for 2? Yes. Yes. Thank you. Bonjour. Și cam așa arată mâncarea. Ne-am luat platouri de fish and chips cu calamar și încă ceva. În total 17 euro, plus vreo 4,50 euro o bere sau apă care este gratuită. Bon apetit! 38 de euro am dat pe acele 2 porții de fish and chips cu pește, calamar și pui, cu cartofi prăjiți și niște sosulețe Și un coleslaw. și o bere. Per total 38 de euro. Ok, bună mâncarea, porția destul de mare, n-am ce să comentez. Acum ne îndreptăm din nou spre interiorul continentului, pentru că o să facem ultima noastră vizită aici în nordul Franței, în Bayeux, la muzeul de Bate de la Normandie. Battle of Normandy. Ce a zis ăsta?